Pace Domnul Isusă. Amin. It is such a joy to be back here. Sunt plin de bucurie să fiu iarăși aici. Pastor Dave talked about memories Fratele David a vorbit despre memorii and how our future ought to be greater than our memories of the past. și despre faptul că viitorul nostru trebuie să fie mai mare decât amintirile trecutului. And if my future is going to be greater than my memories of the past, it must be wonderful. Și dacă viitorul meu este mai grozav decât trecutul, înseamnă că tare minunat trebuie să fie. Because God has done so very much. Pentru că Dumnezeu a făcut atât de multe pentru mine. And I think of my memories here with this church. Și mi-aduc aminte de vremea petrecută cu această biserică. And oh, what a blessing it is to me. Și ce binecuvântare pentru mine. I can remember 25 years ago. Mi-aduc aminte de acum 25 de ani, For the first time I came to Romania. când pentru prima dată am venit în România And I preached here at the Emmanuel Church. și am predicat în Biserica Emanuel, In the old building over there. în clădirea veche de dincolo. And I shared the gospel of Jesus Christ. Am împărtășit împreună Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos. And there was a young psychologist who interpreted for me. Și era un tânăr psiholog care a tradus pentru mine atunci. And I don't know what happened. Nu știu ce s-a întâmplat. Because my hair turned gray and his did not. Nu știu ce s-a întâmplat, că părul meu a albit, a lui încă nu. But the Lord has been so good. Domnul însă este așa de bun. And God has touched my heart. Dumnezeu s-a atins de inima mea. People have asked me as I've traveled around the world. Oamenii mă întreabă în timp ce călătoresc în lume. And I've been in over 70 countries preaching the gospel. În peste 70 de țări din lume, Domnul a deschis ușa să predice Evanghelia. And I'm always asked this question. Și totdeauna mi se pune această întrebare. Sammy, is there a favorite country that you have in all the places that you have been? Sami, ai o țară favorită, preferată dintre toate țările pe care le-ai vizitat? And I always say Romania has to be first in my heart. Și întotdeauna le spun, România este pe primul loc în inima mea între toate țările. Because God did so much in my life here in Romania. Pentru că Dumnezeu a lucrat atât de mult la viața mea aici în România. And I want to thank you for your contribution to me Și personally. vreau să vă mulțumesc pentru contribuția voastră la lucrarea aceasta. When I first came 25 years ago, Când am venit acum 25 de ani, we arrived about an hour before the Sunday evening service. am ajuns cu un ceas mai devreme de serviciul divin de duminică seara. And the church was already filled. Biserica era plină, And people were praying. oamenii se rugau. And I'll never forget how that touched my heart. Și nu voi uita cât de mult mi-a impresionat inima scena aceea. And I have never forgotten that. Niciodată n-am uitat lucrul acela. And as I have traveled around the world, Și călătorind în jurul lumii, I have challenged churches to be a house of prayer. am încurajat bisericile să fie case de rugăciune. And I'm going to challenge you with that Și tonight. vreau să vă încurajez pe voi să fiți casă de rugăciune. But God gave me a vision that night În seara aceea însă Dumnezeu a așezat o viziune pe inima of mea what He could do when a church prays. despre ceea ce poate face El când biserica se roagă. And God has done so much since that time. Dumnezeu a lucrat atât de mult de atunci, Because you were a praying people. pentru că voi sunteți oameni ai rugăciunii. And God blessed you and God used you. Dumnezeu v-a binecuvântat și v-a folosit. Now, this passage of scripture that we read this evening Textul din Scriptură pe care l-am ales pentru seara is aceasta a very interesting passage of scripture. este un text foarte interesant, Because Uzziah is mentioned in another place in the Bible. pentru că Ozia este menționat și în alte locuri în Biblie. And perhaps a more familiar passage of scripture. Și poate e un text mult mai bine cunoscut din Biblie decât acesta. In Isaiah chapter 6, În Isaia, capitolul 6, when God gave Isaiah that great vision, când Dumnezeu i-a dat lui Isaia viziunea aceea glorioasă, and the glory of God filled the temple of God. când slava lui Dumnezeu a umplut templul lui Dumnezeu, There's something very interesting in that passage. ceva foarte interesant este menționat în textul acela. The Bible says in the year of King Uzziah's death, Biblia începe textul acela cu această frază: în anul morții împăratului Ozia. Uzziah died in the year of King Uzziah's death. I saw the Lord. În anul morții împăratului Isaia l-am văzut pe Domnul. Isaiah had his vision Viziunea lui Isaia, of the glory of God viziunea slavei lui Dumnezeu, only after Uzziah died. a avut loc doar după ce a murit Ozia. Now let me ask you a question. Vreau să vă pun o întrebare. Why does it say that Uzziah died? Why does it mention this fact? De ce este menționat acolo că Ozia a murit? Often the scripture talks about this. Biblia vorbește despre moartea lui. Someone has to die.
Cineva trebuie să moară before the glory of God comes. ca slava lui Dumnezeu să se poată arăta. We find the children of Israel had been brought out of Egypt. Am văzut cum copiii lui Israel au ieșit din Egipt, They had been delivered by signs and wonders and miracles. au fost eliberați prin semne și minuni și lucrări extraordinare. But God's promise for the children of Israel Dar promisiunea lui Dumnezeu pentru copiii lui Israel was not just to bring them out of Egypt, n-a fost doar când au ieșit din Egipt, but to bring them into the promised land. ci să-i ducă în țara făgăduinței. But an entire generation had to die Dar o generație întreagă a trebuit să moară înainte de a intra în țara promisă, before they could go into the promised land. înainte să intre în țara făgăduinței. So why was this? De ce lucrează Dumnezeu așa? Well, I believe in this passage of Scripture we learn what happened. Aici învățăm ce s-a întâmplat. I asked the Lord, Lord, why did Uzziah have to die? Am întrebat, Doamne, de ce trebuia să moară Ozia? And I went and looked at this passage of Scripture about Și Uzziah. m-am uitat în textul acesta din Cronici în viața lui Ozia. And there's some very interesting things. Și sunt câteva lucruri foarte interesante. In verses 1 and 3, Versetele 1 la 3, the Bible says that Uzziah was 16 years old when he was made king. ni se spune că la 16 ani Ozia a ajuns împărat. Now let me ask you another question. Vreau să pun altă întrebare. What does a 16-year-old know about being king? Ce știe un tânăr de 16 ani despre a fi împărat? He didn't know anything. Nu știe nimica. He did not have the education. Nu și-a terminat încă educația, He did not have the experience. n-are experiență. A 16-year-old does not know how to run an economy. Un tânăr de 16 ani nu știe cum să conducă economia, He does not know how to give justice out. nu știe cum să aplice justiția în țară, He did not know how to solve the problems of the people. nu știe cum să rezolve problemele sociale. So how would he be king? Cum să ajungă împărat? Well, the Bible tells us. Biblia ne spune The Bible says that he set his heart to seek the face of God. Biblia ne spune că la 16 ani a hotărât să caute fața lui And Dumnezeu. in verse 5, the Bible says, Și în versetul 5, Biblia ne as spune, long as he sought the face of God, atâta vreme cât a căutat fața Domnului, God blessed him. Dumnezeu, binecuvântările lui, God used him. Dumnezeu l-a folosit, God prospered his leadership in his Dumnezeu kingdom. i-a dat prosperitate în împărăție. Now here is a very important principle. Aici este un principiu foarte important. He was young. Era tânăr, He didn't know much. nu știa multe lucruri, But he knew one thing. dar știa un singur lucru. He needed God. A știut că are nevoie de Dumnezeu. And when we are in that position, Și când suntem în poziția aceasta, that we know we need God, când știm că avem nevoie de Dumnezeu, then we are in a position to see God move and work in our atunci lives. suntem în starea în care îl putem vedea pe Dumnezeu lucrând în viața It's noastră. when we think we don't need God Atunci când credem că nu avem nevoie de that we Dumnezeu, find that we fall flat on our face. atunci cădem în praf și în mocirlă. But it's when we're in that position where we say, oh God, I need you. Dar atunci când spunem, o, Doamne Dumnezeule, am nevoie de Tine, I can do nothing without you. nu pot face nimic fără Tine. You are my only hope. Doamne, Tu ești singura mea speranță. It's in that place that God blesses and God uses us. Atunci când suntem în starea aceea, Dumnezeu ne poate binecuvânta și ne poate folosi. Before I became a Christian, I did not understand this. Înainte de a mă întoarce la Domnul, n-am înțeles acest principiu. And when I was a university student, Eram student la universitate. one Sunday night I went to a church service. Într-o duminică seara m-am dus la o biserică. Now, I have to be honest with you. Trebuie să fiu cinstit cu voi. I was not seeking after God. Nu m-am dus la biserică să-L caut pe Dumnezeu. I had a girlfriend, Cunoscusem o fată and my girlfriend said, or She- my girlfriend's father said, și tatăl prietenei fetei acesteia if you want to see my daughter, s-a uitat la mine și a spus, dacă vrei să te mai întâlnești cu fata mea, you have to go to church. atunci trebuie să vii la biserică. I did not want to go to church, Dar numai de biserică nu mi-ar da mie. but I did want to see his daughter. Dar voiam să văd fata acestui om. So I went to church that night, Așa că m-am dus la biserică să o văd. and I heard a man preach about Jesus. Și am auzit un om predicând despre Domnul Isus. And he said that Jesus had changed his life, Și a spus cum Domnul Isus i-a schimbat viața. that Jesus had forgiven his sins, Că Domnul Isus i-a iertat păcatele. that Christ had given him a new life. Că Domnul Isus Hristos i-a dat o viață nouă. And he invited people to the front of the church Și a chemat oamenii să vină în față, to pray with him. să se roage cu el. And God spoke to my heart. Și Domnul a vorbit inimii And I mele. went to the front of that church. M-am dus în fața, acolo în fața la biserică, And I knelt at the front of that am church. îngenunchiat acolo And I call on the name of Jesus. și am chemat numele Domnului în viața mea. And when I got up off my knees, Când m-am ridicat de pe genunchi, I was a different person. eram un om schimbat.
people said to me, Oamenii mi-au spus, "Oh, Sammy, I'll give you 2 weeks, Sammy, ai 2 săptămâni ca să vezi and you'll be back to the same old life." că te duci din nou la felul de viață din trecut. Well, glory to God. Slavă lui Dumnezeu! It's been 40 years now, Au trecut 40 de ani and I love Jesus today și îl iubesc pe Domnul Iisus și astăzi, more than I've ever loved him in my mai life. mult decât l-am iubit ieri. Now, before I became a Christian, Înainte de a deveni creștin, before this evening, înainte de seara aceea, I had been awarded Most Outstanding Youth Speaker in North America. am primit premiul pentru cel mai bun vorbitor în public dintre studenți. I had studied at the United Nations, Am studiat la Națiunile Unite and I received this award in New York City. și am primit acest premiu de vorbitor bun la Națiunile Unite în New York. And I traveled around the United States and Canada speaking about peace in the world. Și am început să călătoresc în America și în Canada să țin conferințe despre pacea lumii. But there was one problem. Dar era o problemă. I had no peace in my heart Nu era pace în inima mea until I met Jesus. până l-am întâlnit pe Domnul Isus. And that night that Christ came into my heart, În seara în care Domnul a intrat în inima mea, I sensed his call to preach the gospel. am simțit chemarea lui de a predica Evanghelia. I don't understand that. Nu înțelegeam mare lucru, I just know that night there was a passion in my heart to preach his word, Domnul Isus a pus o pasiune în inima mea de a-i predica Evanghelia. to tell others what Jesus had done for Să le me. spună altora ce a făcut Domnul în viața mea. And 2 nights later, I surrendered my life to preach the gospel. Și 2 seri mai târziu am hotărât să-mi predau viața Domnului să fiu predicator. And I knew that God wanted me to be an evangelist, Știam că Domnul mă cheamă să fiu evanghelist. to do what I'm doing today in my Să life. fac în viața mea ceea ce fac în seara aceasta. And so a friend of mine came to me, A venit un prieten la mine, and he said, "Sammy, Și mi-a there's spus, a Sammy, great evangelist. este un evanghelist mare, His name is Billy Graham. numele lui este Billy Graham. He's preaching all over the world in great stadiums. Este predicator în toată lumea pe stadioane mari And he's going to be in Houston, Texas, și o să predice în Houston, în Texas. in a great stadium with 60,000 people. Pe un stadion mare cu 60.000 de oameni. And would you like to go hear him?" N-ai vrea să mergi să-l auzi și tu? And I said, "Oh, yes, I would love to go Da, hear the great evangelist." vreau să mă duc să aud un mare evanghelist. And so we went to Houston, Texas. Ne-am dus la Houston, în Texas. This stadium was 60,000 people. Pe stadion 60.000 de oameni. And it was packed. Era arhiplin. And so coming from a background of public speaking, Venind dintr-o zonă în care voiam să fiu un vorbitor public, voiam să fiu un om care vorbește mulțimilor, I thought to myself, m-am gândit, this Billy Graham must be a great orator. am zis în inima mea, acest Billy Graham trebuie să fie cel mai mare orator dacă adună atâția oameni. For all of these people to come hear him, Să vină atâția oameni să-l audă, he must be great. trebuie să fie grozav, mare. And then Billy Graham stood up and began to preach. S-a ridicat Billy Graham să predice. And I sat listening, Stai și l-am ascultat. and he was a good speaker, Da, predicator bun, but he wasn't great. dar nu era mare. And I thought to myself, Și am zis, how is all of this happening? atunci, care e explicația pentru ce se întâmplă? Why are all these people here? De ce sunt atâția oameni aici? He's not that good of a speaker. Pentru că nu este așa un mare orator, cum mi-am imaginat. And then I thought to myself, Și apoi am zis, if this is what happens when he speaks, dacă asta se întâmplă când predică el, what's going to happen when I speak? ce o să se întâmple când vorbesc eu? Well, the whole world's going to come. Toată lumea o să vină să mă audă. And then he came to the close of his message. A venit încheierea predicii lui Billy Graham. And I knew what he was about to do. Da? Știam cam ce urmează să He was facă. going to give a call for people to come to the front, just like I had come to the Va front. chema oamenii să vină în față să se roage. And I remember bowing my head and praying, Și mi-aduc aminte că mi-am plecat capul acolo și am început să mă rog. oh God, help Billy Graham. Doamne Iisuse, ajută-l pe Billy Graham. Not to be discouraged if no one comes to the Să nu front. se descurajeze dacă nimeni nu se predă Domnului în seara aceasta. And all of a sudden the stadium began to shake Și dintr-o dată a început un freamăt în stadion. as thousands of people went to the front. Mii și mii de oameni s-au dus în față. And I thought to myself, Și am zis, well, if this is what happens when Billy Graham preaches, dacă asta se întâmplă când predică Billy Graham, the whole world will get saved when I preach. când eu încep să predic, toată lumea o să se pocăiască. And so it wasn't long after that Nu la multă vreme după aceea, that I had an opportunity to preach at evangelistic meetings. a venit ocazia să predic eu la o întâlnire de evangelizare. And so I studied. Am studiat, I prepared. m-am pregătit, I was going to have the best oratory possible. m-am pregătit să am cele mai bune efecte oratorice. And I stood that night
Și în seara aceea m-am ridicat I had a very catchy and interesting introduction. și am avut o introducere foarte captivantă. I had very good biblical sound points. Am avut punctele organizate după toate regulile. I had a very, very dramatic conclusion. Și am pregătit o concluzie foarte, foarte dramatică. I lifted my voice when I needed to lift my voice. Și am strigat cu vocea ridicată. I lowered my voice when I needed to lower my voice. Și am coborât vocea când trebuia să cobor vocea. I used all the right gestures Am folosit toate gesturile impresionante at the right moment. la momentul potrivit. And then I said, Și apoi am spus, if you want to give your heart to Jesus, dacă vrei să-ți dai inima lui Isus, would you get up out of your seat atunci ridică-te de pe scaun and join me at the front of the și platform? vin aici cu mine în față. And do you know what happened? Știți ce s-a întâmplat? Nothing. Absolut nimic. And I said, what's wrong? Și am zis, Doamne, dar ce nu merge? You see, there was something I did not understand. Nu înțelegeam ceva. The secret to Billy Graham Secretul pentru Billy Graham was not his great oratory. nu era oratoria lui. The secret to Billy Graham Secretul lui Billy Graham is that he's a man of prayer. este că este un om al rugăciunii. I met a man who worked with Billy Graham later, Am cunoscut mai târziu un om care lucrează cu Billy Graham. and I said, what was it like to work with Billy Și l-am Graham? întrebat, cum este să lucrezi cu Billy Graham? And he said, Billy Graham used to call me and ask me 3 questions. Billy Graham mă sună și îmi cere 3 lucruri. And the first question was this: Prima întrebare este, have you been praying? te-ai rugat astăzi? The second question A was doua this: întrebare, have you been praying? te-ai rugat astăzi? The third question was this: A treia întrebare, have you been praying? te-ai rugat astăzi? You see, Billy Graham understood for many years this one thing. Billy Graham a înțeles acest secret. It is not by might, Nu prin tărie, it is not by power, nu prin putere, but it is by my Spirit, ci says the prin Lord. Duhul meu se face lucrarea, spune Domnul. And if we are going to do the work of God, Și dacă noi vrem să-L slujim pe Dumnezeu, then we must do it in the power of God. atunci trebuie să-L slujim în puterea lui Dumnezeu. And that is only going to take place as we pray and seek the Și face of asta se God. întâmplă când ne rugăm și căutăm fața lui Dumnezeu. I remember preaching in this church many years ago, Mi-aduc aminte când am predicat în urmă cu mulți ani în biserica aceasta. and the church was packed with people. Și biserica era plină de It oameni. was over in the old building. În clădirea veche, People were standing down the aisle. oamenii stăteau pe intervale. People were outside. Oamenii erau în stradă. And many gave their hearts to Jesus Și Christ. oamenii s-au predat Domnului acolo. And I remember a man asking me after the service, Mi-aduc aminte că a venit un frate la mine după biserică did the Lord work? Did the Lord work? și m-a întrebat, a lucrat Domnul în seara aceasta? A lucrat Domnul? And I said, why are you asking that Și l-am question? întrebat, de ce pui întrebarea aceasta? I said, didn't you see how God worked and blessed? N-ai văzut cum a lucrat Domnul și a binecuvântat? And he said to me, Și mi-a spus, oh no, I was in another room nu, n-am văzut pentru că eram într-o altă sală. with 100 men. Cu 100 de alți frați. And we were praying the whole time you were Și preaching. ne-am rugat tot timpul cât tu ai predicat. And there were 100 women. Și erau 100 de surori. And we were praying the whole time. They Și were surorile au praying spus, the și whole noi time. ne-am rugat acolo. Oh, I tell you, I saw something that day. Am văzut ceva în ziua aceea. The secret to victory and success in the church of Jesus Christ Secretul biruinței, a succesului în Domnul Iisus Hristos is in our prayer lives. este în viața noastră de rugăciune. You see, Uzziah was young. Ozia era tânăr, He had no power on his own. n-avea puterea lui, He had no ability on his own. n-avea abilitățile de a conduce But singur. as long as he sought the Lord, Dar câtă vreme l-a căutat pe Domnul, God blessed him. Dumnezeu l-a binecuvântat. Look at the church in Acts. Uitați-vă la biserica din Cartea Faptele This Apostolilor. was a young church. O biserică tânără, It had many problems. cu multe probleme. It didn't know how to organize Nu itself. știau cum să se organizeze. And Satan tried to come in with different motivations. Și Satana încerca să-i tulbure cu tot felul de The lucruri. church was persecuted, Biserica era prigonită, but it was a praying church. dar biserica era rugativă. And the gospel spread throughout the Și world Evanghelia s-a răspândit în toată lumea, because they were a praying pentru church. că era o biserică a rugăciunii. And wherever you find a praying church, Oriunde găsești o biserică a rugăciunii, you'll find God blessing. veți găsi binecuvântarea lui Dumnezeu peste As biserica I aceea. travel around the world, Călătoresc în multe țări ale lumii this is an unusual day. și este o vreme deosebită astăzi în There lume. has never been a time in the history of the church În istoria bisericii n-a fost o vreme ca și aceasta, where there has been so much church growth. când biserica să crească atât de mult ca și în vremea noastră. In some of the most difficult places in the world, În unele dintre cele mai grele locuri din lume, God
God is moving Dumnezeu lucrează cu mare putere. in the Muslim world. În lumea musulmană, Do you know where God is moving? știți cum lucrează Dumnezeu acolo? In the nation of Iran. În țara Iran. I tell you, there are thousands of people coming to Christ in Iran. Sunt mii de oameni care se întorc la pocăință în Iran. In one of the most difficult places on the earth. În una din cele mai grele locuri din lume. I was in Hyderabad, India, a number of years ago. Am fost în India în urmă cu câțiva ani. And I preached in a church. Am predicat acolo într-o biserică. And that church had been started. I was preaching the 25th anniversary of that church. Predicam la 25 de ani de la începerea acelei biserici. That church had been started 25 years ago by the pastor who was still there. A fost plantată de pastorul care era acolo. And that pastor started the church as a church with a foundation of prayer. A pornit biserica aceea pe temelia rugăciunii. And 25 years later, După 25 de ani, they had 6,000 members. erau 6.000 de oameni membri biserica aceea. And they had started 50 mission congregations throughout the city. Și în timpul acesta au plantat alte 15 biserici în orașul acela. And this was a Muslim city. Un oraș musulman. And God was moving mightily. Dumnezeu lucra cu mare putere. And I asked the pastor, Și l-am întrebat pe pastor. I said, Pastor, what is the secret of your church? Frate pastor, care e secretul bisericii acesteia? And he said, come with me, I want to show you. Și a spus, vino să-ți arăt. And when you come into that church, Când intri în biserica aceea, before you enter the auditorium, înainte de a intra în sanctuar, there is a tower. este un turn, And you go up to the top of the tower. urci în turnul acela And there is a glassed in place și este un perete de sticlă that you can see any part of this city. de unde vezi tot orașul. And there's 4 million people in this area. 4 milioane de oameni în zona aceea. And 24 hours day and night. 24 de ore pe zi. There are people up in that tower Sunt oameni care urcă în turnul acela of the Hyderabad Baptist Church în Biserica Baptistă din Hyderabad, that are praying and seeking the face of God. care caută fața lui Dumnezeu în rugăciune. And oh, I want to tell you, God has broken the stronghold of Islam in that city. Și în orașul acela Dumnezeu a dărâmat toate cazematele dușmanului. They asked me to come back 2 years later and preach După 2 ani de zile m-au chemat din nou să predic. a crusade in the stadium. Să predic pe stadion în oraș. And I preached in that stadium. Da, am răspuns și m-am dus. And when I arrived back in the city, Când am ajuns din nou în oraș, the pastor came to the airport. pastorul a venit la aeroport And I said, Pastor, how is your church doing? și l-am întrebat cum este biserica. He said, oh, we no longer have 6,000 members. Nu mai avem 6.000 de membri. We have 10,000. Avem 10.000 de membri. And we no longer have 50 congregations. Nu mai avem 15 biserici plantate. We have those are now full churches. Bisericile acelea plantate sunt acum biserici mari și pline. And each one of them have an average of 5 mission Și congregations. fiecare dintre ele a plantat 5 alte biserici noi. 2 years ago, Acum 2 ani, my wife and I were in India. împreună cu soția mea am fost în India. And we had breakfast with him, the pastor. Am luat micul dejun cu I said, pastorul. Pastor, is the church still going well? L-am întrebat, frate pastor, cum este biserica? He said, oh, we no longer have 10,000 members. Nu mai avem 10.000 de membri. We have 16,000 Avem members. 16.000 de membri acum. And we've built another balcony area for them. Și am construit un nou balcon acum peste celălalt. And we have multiple services. Și avem mai multe servicii acum pe duminică. Why? De ce? Because they built it on prayer. Pentru că lucrează pe baza rugăciunii. That was the foundation. Aia e temelia lor. I could tell you story after story after story Vă tonight pot spune istorie după istorie în seara aceasta. of church growth and God blessing and God Despre working. biserici care cresc și Dumnezeu le binecuvintează și lucrează. But the great movement of God's Spirit today Dar lucrarea Duhului lui Dumnezeu astăzi is taking place where God's people are praying. are loc acolo unde poporul lui Dumnezeu se roagă. Listen to me closely tonight. Ascultați-mă cu atenție. God is no respecter of persons. Dumnezeu nu se uită la fața omului. God will hear and answer the prayers of those whose heart seek after Him. Și Dumnezeu va asculta rugăciunea celor a căror inimă este în totalitatea Lui. It does not matter if they're Americans or Romanians. Nu contează dacă sunt americani sau români, It does not matter whether they're Indians or Europeans. dacă sunt indieni sau europeni. It does not matter what background of the color of their skin. Nu contează care e culoarea pielilor. It does not matter how rich or how poor. Nu contează cât îi de bogați sau de săraci. If they will seek the face of Dar God. dacă ajung să caute fața lui Dumnezeu, God will do what He did in the day of Uzziah. Dumnezeu va lucra ce a lucrat în viața lui He Ozia. will bless them. Va binecuvânta.
uza, He will use them. va folosi, He will send revival to va them. trimite trezirea acelor The oameni. church will move forward. Biserica va merge I înainte. want to ask you a question. Vreau să vă pun o întrebare. What is your prayer life like? Care este viața ta de rugăciune? Oh, I want you to know this. Vreau să înțelegi următorul lucru. It's much more difficult to pray when there's freedom. Este mult mai greu să te rogi în vreme de libertate. Because when there's persecution, Pentru că în vreme de prigoană, you know you need God. atunci știi că ai nevoie de And Dumnezeu you seek the face of God. și cauți fața. But when there's freedom, Dar când e libertate, there is a tendency to become complacent este tendința de a deveni leneși spirituali and to lose our prayer, the fire of prayer in our hearts. și să se stingă focul rugăciunii în inimile And noastre. if we are to move forward in these days, Dar dacă vrem să prosperăm în spiritual în vremea aceasta, and if it's true that the days ahead of us are better than the days și behind dacă us, să fie adevărat că zilele care urmează vor fi mai glorioase decât cele care au then trecut, there must be a prayer movement that's greater in the days ahead of us atunci than trebuie the să ones fie o behind viață us. de rugăciune mai mare ca rugăciunea din trecut. And we must be a people of prayer. Trebuie să fim oameni a So rugăciunii. tonight I issue a call to you De aceea vreau să vă chem în seara to aceasta, pray, să vă rugați, to set aside time, să puneți deoparte timp, to seek the face of să God, căutați fața lui to Dumnezeu, let prayer be a priority in your life once again. ca rugăciunea să fie iarăși o prioritate în viețile To noastre. say, oh God, I need you, I want you, I seek you. Să spui, Doamne, am nevoie de Tine, te caut, Doamne, dă-mi ajutorul Tău. Now, I wish the story with Uzziah had ended with verse 5, Aș vrea ca istoria lui Ozia să se fi încheiat la versetul 5, but it did not end there. dar nu s-a încheiat acolo. As long as Uzziah sought the face of the Lord, Atâta vreme cât a căutat fața Domnului, God blessed him, Dumnezeu l-a binecuvântat, God used him, Dumnezeu l-a folosit, God prospered him. Dumnezeu i-a dat But prosperitate. in verse 16, Dar în versetul 16 spune, the Bible says something very sad. Biblia spune ceva foarte trist. The Bible says, but when he was strong, Dar când a ajuns puternic, he grew strong, inima i s-a înălțat and it resulted in his destruction. și asta l-a dus la pieire. For he was unfaithful to the Lord his God. Pentru că n-a mai fost credincios Domnului Dumnezeului său. When he was young, Când era tânăr, he was weak. era slab, He needed God. avea nevoie de Dumnezeu. He knew he needed God. Știa că are nevoie de And Dumnezeu. God blessed him. Și Dumnezeu l-a And he binecuvântat. became strong. Și a devenit tare, He became powerful. a devenit puternic, A powerful army. o armată A puternică, powerful king. a ajuns împărat puternic. But let me ask you a question. Vreau să vă pun o întrebare. Who made him powerful? Cine l-a făcut puternic? God made him powerful. Dumnezeu l-a făcut puternic. God made him strong. Dumnezeu l-a făcut tare. It was God who raised him up. Dumnezeu l-a ridicat. But there was a great temptation. Dar a venit o mare ispită. And hear me closely. Ascultați-mă cu atenție. The greatest temptation you will face Cea mai mare ispită pe care o veți întâlni is the temptation of success. este ispita să crezi că ai ajuns la succes. It was when he was successful Când a fost plin de succes, that he became proud at his heart. atunci s-a mândrit, s-a umflat de mândrie din inima lui. And he was unfaithful to the Lord his God. Și n-a mai fost credincios Domnului Dumnezeului său. Now, here's a biblical principle. Aici este principiul biblic. You humble yourself, Dacă te zmerești, God will exalt you. Dumnezeu te înalță. You exalt yourself, Dacă tu te înalți, and God will humble you. Dumnezeu te va smeri. It's a truth. Este un adevăr. It's just like gravity. Este ca legea gravitației. If I step off this platform, Dacă sar de pe platformă, I'm going to fall to the ground voi cădea la pământ. because of this principle of gravity. Datorită acestui principiu a It's a gravitației. part of life. Este partea vieții. And the spiritual life, the same is true. Și spiritual este adevărat. You humble yourself, Dacă te smerești, God exalts you. Dumnezeu te înalță. You exalt yourself, Tu te înalți, God brings you love. Dumnezeu te va smeri. Because God will share his glory with no man. Pentru că Dumnezeu nu-și împarte slava cu nimeni. And oh, we must live for one thing, De aceea trebuie să învățăm să trăim pentru un singur the lucru. glory of God. Să trăim pentru slava lui Not Dumnezeu. the glory of man, Nu pentru slava omului. not the glory of a church, Nu pentru slava bisericii. but the glory of God. Ci pentru slava lui Dumnezeu. And so we must humble ourselves. De aceea under his trebuie să mighty ne hand. smerim. The Bible says Biblia spune, that God is opposed to the proud, Dumnezeu stă împotriva celor mândri, but he gives grace to the humble. dar Dumnezeu dă har celor smeriți. And that word used, opposed, is a military term. Când spune Biblia stă împotrivă, este un termen militar. God sets himself up in battle against the proud. Dumnezeu pornește la război împotriva celor mândri. Now, if I'm going to be in battle, Dacă mă duc la război,
I don't want to be in battle against God. Nu vreau să fiu în război cu Dumnezeu. And so we must humble ourselves. De aceea trebuie să ne smerim. The psalmist said, a broken heart and a contrite spirit, oh God, you will not despise. Biblia spune, Doamne, Tu nu disprețuiești o inimă mâhnită și un duh zdrobit. God is looking for brokenness in our lives. Dumnezeu se uită la vieți care sunt frânte, zdrobite, Because that's where the grace comes from. pentru că acolo aduce Dumnezeu harul. He gives grace to the humble. El dă har celor smeriți. Augustine, a great Christian, said, Augustin, unul dintre marii părinți ai bisericii în he said, secolul he V, said, humility is the mother of all virtue. a spus, smerenia este mama tuturor virtuților. And that's true. Și e adevărat. Because grace is only applied to the heart of humility. Pentru că harul vine doar în inima celor smeriți. And so we must humble ourselves. De aceea trebuie să ne smerim. When we talk about revival, Când vorbim despre trezire, what verse of scripture do you think about? la ce verset din Biblie te gândești când te gândești la trezire? 2 Chronicles 7:14? La 2 Cronici 7:14? Is that correct? E adevărat? It says, if my people Dacă poporul meu, who are called by my name peste care este chemat numele meu, shall do what? se va ce? Se va Humble smeri. yourself. Se va smeri. The first step towards revival Primul pas către trezire is humbling yourself. este smerenia. The way grace is applied to our hearts Harul vine în viața noastră is humbling yourself. dacă ne smerim. You see, humility is so important in our hearts and our lives. Smerenia este atât de importantă în viețile noastre. And God is opposed to the proud. Dumnezeu stă împotriva celor mândri. I have seen so many Christians Am văzut atâția creștini who started well care au început bine, but finished poorly. dar au sfârșit rău. Who began serving the Lord Care au început prin a sluji pe Domnul, with a heart after God, cu inimă după care îl căuta pe Dumnezeu, and today they're no longer there. dar astăzi nu mai sunt în lucrare. And you have to ask, what happened? Și întreb de ce. And I am convinced of this. Sunt convins de următorul lucru. The root of the fall of any believer Rădăcina căderii în viața fiecărui credincios is pride. este mândria. And we have to guard, we have to constantly be on guard. De aceea trebuie să ne păzim mereu. You know, when I see God move and work, Când îl văd pe Dumnezeu la lucru, the greatest temptation for me cea mai mare ispită pentru mine is to become proud in my heart. este să fiu ispitit de mândrie. One of the greatest temptations I have Una dintre cele mai mari ispite pe care le-am avut. is when people tell me, Brother Sammy, you're doing a great job. Când vin oameni și spun, frate Semi, faci o lucrare extraordinară. It's then that I begin to think, well, look what I've done. Atunci vine ispita să te uiți, ia uite ce-am reușit. And I become satisfied. Și să devii mulțumit. And I lose that hunger and thirst. Și să pierdem foamea și setea And Jesus said, blessed are după those Dumnezeu. Și Domnul a spus, binecuvântați sunt aceia who hunger and thirst for righteousness. care însetează și flămânzesc după neprihănire. Oh, we need to humble ourselves. Avem nevoie să ne smerim. Do you remember a time in your life Ți-aduce aminte de vremea aceea din viața ta? when you were hungry, Când erai flămând, when you were thirsty când erai însetat, for the righteousness of God? după neprihănirea lui Dumnezeu. Some of you remember the day Vă aduceți aminte unii dintre voi? when you would stand in long lines just to get a loaf of bread. Când stăteați la coadă să primiți doar o bucată de pâine. But because your family was hungry, Și pentru că familia ta era you flămândă, would stand in those lines stăteai la coadă because you needed that bread. pentru că aveai nevoie de pâine aceea. I know I want to tell you, Dar acum, when you're hungry for the righteousness of God, când ți-e foame după neprihănirea lui Dumnezeu, you will wait upon the Lord. atunci vei sta la poarta Domnului. Ever how long it takes. Nu contează cât trebuie să stai, Because you're hungry pentru că ți-e foame and you're thirsty și ți-e sete for His glory, după slava for Lui, His righteousness. după neprihănirea Lui. And all your heart cries out Și inima ta începe să plângă, să from strige deep within you. din adâncurile tale. Oh God, I need you. Doamne, am nevoie de Tine. How long has it been De când? since you shed a tear? De când n-ai mai plâns? Because you wanted to know God in His power. De in când His n-ai mai plâns righteousness. pentru că ți-a fost dor să vezi puterea lui Dumnezeu la lucru? Oh, we need to humble ourselves Avem nevoie să ne smerim and say, oh God, și să spunem, o, Doamne, revive my heart. trezește-mi inima. I can remember many years ago here, Mi-aduc aminte de ani de zile în urmă, I asked two members of this church, am rugat 2 membri acestei biserici. I said, if humility is so important, Dacă smerenia este așa de importantă, how do you get it? How does it come? cum vine smerenia? If it's the secret to revival, Dacă este secretul trezirii,
if it's that which where grace comes to, Dacă acolo vine harul, then how do we get this humility? cum ajungem la smerenie? One of them said this to me. Unul mi-a spus, Said humility is a strange thing. smerenie este un lucru tare ciudat. Because the moment I think I have it, Pentru că în momentul în care cred că am ajuns la smerenie, it's that moment that I've lost it. în momentul acela am pierdut smerenie. And that's true. Și adevărat. You see, if you think you're humble tonight, Dacă tu crezi că ești smerit în seara aceasta, you're probably not humble. atunci nu mai ești smerit. You see, humility is not something we can wear on our sleeves or on our coats. Smerenia nu este ceva ce putem pune așa ca și un fel de ecuson. That's what the scribes and Pharisees did. Așa făceau farisei și cărturarii. Oh, they would stand on the street corners. Stăteau la colțurile străzilor. And oh, yes, they would pray. Se rugau acolo. But to show other people how spiritual they were. Dar se rugau să vadă alții cât sunt ei de spirituali. And yes, they would fast. Și posteau. But to show off their spirituality. Să arate altora spiritualitatea lor. And you know what Jesus said? Și ce a spus Domnul Iisus? Don't be like them. Să nu fiți ca ei. That's not humility. Aceea nu este smerenie. Humility is not on the outside. Smerenia nu este în afară, It's on the inside. este înăuntru. Have you heard about the man Ați auzit despre omul who received an award at his church? care a primit din partea bisericii lui o medalie, o distincție. And they gave him a big pin or medallion that said, most humble man at church. I-au dat o medalie pe care scria celui mai smerit om din biserica noastră. But they had to take it away from him Dar la scurtă vreme după ce i-au dat, a trebuit să o ia înapoi. because he wore it to church every Sunday. Pentru că o punea aici pe haină în fiecare duminică și venea cu ea la biserică. You see, you cannot wear your humility on the outside. Smerenia nu ți-o poți purta ca pe o medalie. It's an inward attitude. Este o atitudine a inimii. And then the other person said this to me. Și apoi, cealaltă persoană pe care am întrebat-o mi-a spus, Said, humility comes from seeing God. smerenia vine când îl cauți pe Dumnezeu. When I see how big God is, Când văd cât este de mare Dumnezeu, I know how small I am. înțeleg cât sunt de mic eu. When I see how holy God is, Când văd cât este de sfânt Dumnezeu, then I know how unholy I am. atunci văd cât sunt eu de păcătos. And that's the truth. Și acesta este adevărul. You see, we have to get our eyes fixed on Jesus. Ochii noștri trebuie să îndreptați spre Domnul Isus. And when you see Jesus, Și când îl vezi pe Isus, you will see how unlike him you are. atunci vedem că noi nu suntem încă așa cum este And the El. closer you get to Jesus, Și cu cât te apropii mai mult de Domnul Isus, the more you realize how unlike Jesus you are. atunci înțelegi că nu ești încă asemenea Lui. And every day, Și în fiecare you zi wake up, te trezești. and what gives you the hunger and thirst is this. Și ce îți dă foame și sete este următorul lucru. I see Jesus, Îl văd pe Domnul and I'm not like și Jesus. nu sunt ca El. Lord, make me more like Jesus. Doamne, fă-mă să fiu asemenea You Ție. see, our problem is this. Problema noastră este We aceasta. look to other people. Ne uităm la alți oameni. We look to that brother. Ne uităm la fratele We acela. look to that sister. Ne uităm la sora We aceea. look to that church. Ne uităm la biserica And we cealaltă. say, oh, I'm not like that brother. Eu nu sunt ca ei. I may not be what I should be, Nu sunt cum ar trebui să fiu, but I'm a better Christian than dar that brother. sunt mai bun decât ceilalți. This church may not be all that it should be, Biserica noastră nu este desăvârșită, but it's better than that church. dar e mai bună ca biserica lor. Let me ask you a question. Vreau să vă întreb, Whoever told you to look at that brother? cine ți-a spus să te uiți la fratele acela? Whoever told you to look at that sister? Cine ți-a spus să te uiți la sora aceea? Jesus, the Word of God. Biblia spune, Looking unto Jesus, the author and the perfecter of our faith. să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Isus Hristos. Read Hebrews chapter 11, Citiți încă o dată Evrei 11. and you'll find the great men and women of faith. Acolo sunt mari oameni ai credinței. There's Abraham, Avram, who birthed a great nation. care a dat naștere unei națiuni mari. There's Enoch, who walked with God. Enoch, care umbla cu Dumnezeu. Why, there's Noah, who built an ark Noe, care a zidit o corabie and saved humanity. și a salvat rasa umană. Why, there's the great men and women of old. Sunt mari oameni din trecut. Moses, the great leader. Moise, un mare conducător. And they're all listed there in the hall of faith. Și toți sunt acolo în această galerie a credinței. And the Bible says
they are gathered like a great cloud of witnesses. Și Biblia spune, ei nu sunt altceva decât un nor mare de martori. And because we have this great cloud of witnesses, Și pentru că suntem înconjurați de un nor așa de mare de the martori, Bible says, get our eyes fixed on Jesus. atunci ochii noștri să se îndrepte spre Isus And let's run with endurance that race that has been set before și us. să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă în față. Looking unto Jesus, Uitându-ne la Isus, the author and the perfecter of our faith. căpetenia și desăvârșirea credinței noastre. You see, the Christian life begins by looking to Jesus. Viața creștină începe când ne uităm la Domnul Isus. It continues by looking to Jesus. Continuă uitându-ne la Domnul Isus. It finishes by looking to Jesus. Și se sfârșește uitându-ne la Isus. Keeping your eyes fixed on Jesus. Ne uităm țintă la Domnul Isus. I want you to imagine tonight Imaginați-vă în seara aceasta that you are in Brazil. că sunteți în Brazilia. I preached in Brazil in the world's largest stadium. Am predicat în Brazilia, în cel mai mare stadion al lumii. It's an incredible stadium. Este un stadion incredibil de mare. It holds 200,000 people. 200.000 de locuri pe stadionul acela. And oh, I can remember that night. Mi-aduc aminte de seara când am fost acolo. I was so nervous. Eram atât de emoționat. And before I walked out on the field, Și înainte de a coborî acolo pe teren, I remember thinking, mi-aduc aminte ce gând mi-a trecut. I can't do this. Doamne, nu pot face lucrarea aceasta. I can't stand here and preach to all these people. Doamne, nu pot să stau aici și să predic la atâta mulțime. I want you to imagine this. Imaginați-vă următorul lucru. You are in that stadium. Că ai fi fost în stadionul acela. 200,000 people together. 200.000 de oameni adunați acolo. And they're there for one reason, Și sunt acolo pentru un singur motiv. to watch you run a race. Să te vadă pe tine cum alergi în alergarea care stă înainte. And you're standing there. Și stai acolo. And you say, oh, I can't do this. Nu pot să fac lucrarea And aceasta. you walk out onto the field. Și te cobori acolo pe teren. And you're so nervous. Și ești atât de emoționat. And you say, I can't do this. Și spui, nu pot. Then you look up Și apoi te uiți. and you recognize someone at the top of the stadium. Și recunoști pe cineva sus acolo în tribună. There's Abraham, Este Avram, the father of our faith. tatăl tuturor celor credincioși. And there's Moses, Și acolo este Moise, the great leader of God's people. marele conducător a poporului Dumnezeu. And there's David, the great king. Și acolo este David, marele împărat. And then there's Paul, the great apostle. Și este Pavel, marele apostol. And there's Peter, the great man of God. Și este Petru, marele om al lui Dumnezeu. And there's Whitfield and Wesley. Și este Whitfield acolo și Wesley And dincoace. there's Luther and there's Calvin. Și este Luther și este Calvin. There's the great men and women from all of the ages. Și sunt mari oameni ai credinței de-a lungul secolelor. And they're gathered there to watch you Și s-au adunat acolo să se uite acum cum alergi tu. run in a race. Aleargă! And you say, oh, I can't do it. Și spui, nu pot, I can't do this. nu pot. I can't run like Abraham. Eu nu pot alerga ca Avram. I can't run like Moses. Nu pot alerga ca Moise. I can't run like David. Nu pot alerga ca David. I can't run like Paul. Nu pot alerga ca Pavel. I can't run like Wesley. Nu pot alerga ca Wesley. I can't run like the great men and women of old. Nu pot alerga ca mari oameni ai credinței. And all of a sudden there's silence. Și dintr-o dată este tăcere. Abraham lifts his hands Avram își ridică mâinile and he speaks. și vorbește. And this is what he says. Și ascultați ce spune Avram. Look unto Jesus. Uită-te la Isus! And then Moses speaks. Și se ridică Moise. Look unto Jesus. Uită-te la Isus! And Peter and Paul and John and Wesley Și and Petru și Whitfield. Pavel și Ioan și Whitfield. And they all shout together. Și toți strigă în cor. Look unto Jesus. Uită-te la Isus! And the stadium begins to shake. Și stadionul începe să se As cutremure. the crowd shouts. Și mulțimea aceea strigă. Look unto Jesus. Uită-te la Isus! Look unto Jesus. Uită-te la Isus! Look unto Jesus. Uită-te la Isus! And courage begins to rise. Și curajul începe să pătrundă în inima ta. Because you realize you cannot run the race. Pentru că înțelegi că în puterea ta nu poți alerga. The only thing you can do Tot ce poți face is get your eyes on Jesus. este să-ți îndrepți ochii spre Domnul And Isus. keep them on Jesus. Și să-i ții ațintiți la And Isus. as long as you have your eyes on Jesus, Și câtă vreme ochii tăi sunt îndreptați spre Isus, even if you fall, chiar dacă ai căzut, He'll pick you up. El te ridică And He will carry you all the și te way. va duce până la destinație. And so what I say to you tonight is this. Ce vă spun în seara aceasta, Look unto Jesus. uitați-vă la Isus. Look unto Jesus. Uitați-vă la Isus. Look unto Jesus. Uitați-vă la Isus. The author and the perfecter of our faith. Căpetenia și desăvârșirea credinței noastre It begins with Jesus. începe cu Domnul Isus, continuă cu Domnul Isus And it concludes with și se Jesus. sfârșește cu Domnul Isus.
And so tonight, În seara aceasta, I know so many of you love the Lord. știu că mulți dintre voi îl iubiți pe Domnul. You have a wonderful history. Aveți o istorie frumoasă. And you're sitting here tonight Și în seara aceasta sunteți aici, la biserică, in this beautiful building în această clădire frumoasă. because God did a work in this church. Pentru că Dumnezeu a lucrat în viața acestei biserici. Because our eyes were on Jesus. Pentru că ochii erau ațintiți la Isus. But tonight, Dar în seara aceasta, I issue a fresh call vreau să vă chem încă o dată. to look into Jesus, Uită-te la Isus, to see Him. să-L vezi. And as we see Him, Și când îl vedem pe El, we will be broken. suntem zdrobiți înaintea Lui. Revival will come to our hearts. Și atunci vine trezirea în inimile noastre. Let's bow our heads for prayer. Haideți să plecăm capetele acum în rugăciune înaintea Domnului, așa cum stăm. Father, I thank you for Jesus. Doamne Iisuse, îți mulțumesc pentru Domnul Iisus. He's the reason that we're here. Mulțumesc, Tată, că El este motivul adunării noastre aici. He's the reason for this church. El este motivul pentru care această biserică există. Thank you for Jesus. Mulțumim pentru Domnul Iisus. We love you, Lord. Doamne Iisuse, te iubim. And oh God, we pray Și, Doamne, Tată, ne rugăm. that you would revive our hearts once again. Te rugăm încă o dată, trezește inimile noastre. We need you, God. Avem nevoie de Tine, Dumnezeule. We're hungry, God. Ne e foame, Doamne. We're thirsty for you Ne este sete după Tine, and for your righteousness. după neprihănirea Ta. Oh God, revive our hearts. I O, pray. Doamne, trezește-ne inimile. Revive our prayer lives. Înviorează, Doamne, viața noastră de rugăciune. Give us a fresh vision of Jesus. Doamne, ajută-ne să-L vedem încă o dată pe Domnul Iisus Hristos. Oh God, humble us tonight. Doamne, smerește-ne, te rugăm. For we ask it in Jesus' name. Pentru că ne rugăm în numele Domnului Iisus. And with our heads bowed and our eyes closed, Și acum stăm cu capetele plecate. I wonder how many of you would say, Vreau să întreb câți dintre voi sunt gata să spună: oh, Pastor Sammy, frate pray for me. Sammy, roagă-te și pentru mine. I love Jesus. Îl iubesc pe Domnul Iisus. God has done so much in my life, Domnul a fost așa de bun cu mine and I'm so thankful for that. și îi mulțumesc pentru harul Lui. But I realize tonight, Dar am înțeles în seara aceasta I don't have that same fire burning in my heart. că nu mai este focul acela de odinioară care să ardă în inima mea. And I need God to do a fresh work in my life. Am nevoie ca Domnul să aducă un foc proaspăt în inima mea, That He would send revival to me. ca să trimită trezire spirituală în inima mea, That He would revive my prayer life. să-mi învioreze viața mea de rugăciune, That He would give me a fresh glimpse of Jesus. să mă ajute să-L văd încă o dată pe Domnul Iisus în toată frumusețea Lui. If God has spoken to you about this, Dacă Domnul ți-a vorbit și s-a atins de inima ta, I'm going to pray for you. mă voi ruga pentru tine. But I want you, if this is the desire of your heart, and God's spoken to you specifically about this, Dar dacă Domnul s-a atins de inima ta și ți-a vorbit specific în domeniul acesta, I want you just to stand to your feet where you're at. Only those who God's spoken to their hearts. atunci, dacă știi că Domnul ți-a atins inima în seara aceasta și ți-a vorbit ție, înainte de a mă ruga pentru tine, am să te rog să te ridici în picioare, acolo unde ești, și să rămâi în picioare. And I'm going to pray for you Și mă voi ruga pentru tine. and pray with you. Și mă voi ruga cu tine. Dar numai aceia căror inima a fost atinsă de cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta, să se ridice în picioare, să spună: Doamne, atinge-te de viața mea. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. In the balcony, in the choir. La cor, oriunde ești. Wait just another moment. Mai așteptăm câteva clipe. Stai cu inima ta înaintea Domnului și vezi dacă ți-a atins-o. Și s-a stins focul acela. Și vrei să spui: Doamne, aprinde-l iarăși în mine. Atunci ridică-te și tu și stai în picioare, în rugăciune înaintea Domnului.
Father, I pray for these who are standing. Doamne, mă rog pentru cei care stau înaintea Ta acum. Give them the desire of their heart. Împlinește-le strigătul inimilor. Revive their spirit. Înviorează-le Duhul, Doamne. Make them a people of prayer. Fă să fie oameni a rugăciunii. Set their hearts on fire Doamne, aprinde inimile lor with the fire of your love. cu focul dragostei Tale. Purify their lives. Doamne, purifică-le viețile. Make them a people who seek your face. Fă să fie poporul care caută fața Ta. They are your children. Doamne, sunt copiii Tăi. They love you. Te iubesc, Doamne. But tonight they need you to revive their hearts. Dar mărturisesc în seara aceasta că strigă către Tine să le înviorezi inimile. Thank you for what you're going to do. Doamne, mulțumesc pentru ceea ce vei face. Now those of you who are standing, Acum, cei care stați, I want you to pray with me this prayer. vreau să vă rugați cu mine. A simple prayer O rugăciune simplă, of humbling yourself. o rugăciune a smereniei. Dear Father, Doamne, Tată, I need you. am nevoie de Tine. Revive my heart. Doamne, trezește-mi inima. Make me a person of prayer. Doamne, fă-mă un om a rugăciunii. Fill me with your love. Umple-mă de dragostea Ta, Doamne. I'm hungry for you, God. Doamne, sunt flămând după Tine. I humble myself under your hand. Doamne, mă smeresc sub mâna Ta de Dumnezeu. Use me for your glory. Folosește-mă pentru slava Ta. Thank you, Lord Jesus. Mulțumesc, Doamne Iisuse. I love you, Lord. Te iubesc, Doamne Iisuse. In Jesus' name I pray. În numele Domnului Iisus mă rog. With our heads bowed and our eyes closed, Stăm cu ochii închiși și capetele plecate în rugăciune. I'm going to ask those of you who are standing just to be seated. Vreau să vă rog pe cei care v-ați ridicat să vă așezați acum la locurile voastre pe scaun. And you just pray silently right there. Și acolo, în tăcere, roagă-te acum, Use your own words în cuvintele tale. and just surrender fully to the Lord. Predă-ți viața în totalitate Domnului. And we're going to continue in a spirit of prayer. Și vom continua într-un duh a rugăciunii. But I want to ask one question before. Dar mai am o întrebare. With our heads bowed and our eyes closed, Și acum stăm cu capetele plecate și cu ochii închiși în rugăciune. is there anyone here Există cineva aici în sală? that if you were to die right now, Dacă ai muri în seara aceasta, în clipa aceasta, you do not have the assurance you would go to heaven? ești convins că tu nu vei vedea fața lui Dumnezeu în cer. You need Christ. Pentru că încă nu l-ai primit pe Hristos în inima ta. Christ has never truly changed your life. El n-a venit să schimbe viața și să te mântuiască. And tonight, you want to give your heart to Christ. Și atins de cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta vrei să-ți dai inima Domnului, să te predai Lui. You're willing to turn away from sin Ești gata să te întorci de la viața de păcat and give your heart to Jesus. și să-i dai inima Domnului Isus. If you don't have that assurance that you're going to heaven and you know you need Christ, Dacă ai muri în seara aceasta și n-ai vedea fața lui Dumnezeu, ai nevoie de Domnul Isus Hristos. and you would like for me to pray for you just like I prayed for these others, Și ai vrea să mă rog pentru tine, would you just lift your hands? acolo unde ești, ridică mâna sus și spune, și eu am nevoie de mântuirea Domnului. Okay. Domnul să vă binecuvinteze. Începem cu cei de la balcon. Dacă mai este cineva la balcon, ridică mâna sus, să vă binecuvinteze Domnul. Să vă binecuvinteze Domnul. Dacă sunt alții la balcon, să vă binecuvinteze Domnul. Jos aici sub balcon, aici în sală. Da, să te binecuvinteze Domnul. Father, I pray for these who've lifted their hands. Doamne, mă rog pentru cei care au ridicat mâna spre Tine. I pray that tonight Mă rog ca în seara aceasta they would give their hearts to Jesus. inimile lor să fie predate Domnului Isus. I pray that tonight you would save them. Mă rog să-i mântuiești în seara aceasta. I pray you would forgive them and change them, Mă rog să ierți și să-i schimbi,
thank you for what you're going to do. Mulțumesc pentru ceea ce vei face. We believe you for this great work of salvation in their heart. Doamne, credem că lucrarea Ta glorioasă de mântuire se poate produce în inima lor. For we ask it in the name of Jesus. Pentru că Te rugăm și o cerem în numele Domnului Isus. Now, those of you who lifted your hands, Cei care ați ridicat mâinile, I want you just to stand to your feet right now. vă rog să vă ridicați în picioare acolo unde sunteți. And I want you to pray with me. Și vreau să vă rugați împreună cu mine. Okay? Just, Da. all right? Okay. Those of you who are standing, Cei care stați în picioare, I want you to pray this prayer. rugați-vă cu mine. Dear Father, Doamne Tată, please forgive me. iartă-mă, te rog. I know I have sinned. Doamne, știu că am păcătuit. I repent of my sins. În seara aceasta mă pocăiesc de păcatele mele. Come into my heart, Lord Jesus. Doamne Iisuse, vino în inima mea. Save me, Lord Jesus. Mântuiește-mă, Doamne Iisuse. Change me, Lord Jesus. Schimbă-mi viața, Doamne Iisuse. I open my heart. Deschid toată inima mea. I open my life. Îmi prezint și îmi predau toată viața. Come into my heart. Vino în inima mea. In Jesus' name. Mă rog în numele Domnului Isus.